Dar ce naiba are de... Lasă-mi faci. În momentul în care supa era gata, a vrut să deschidă oala sub presiune. O chestie super periculoasă. Stai, că o să murim. Nu putem să deschidem, e prea multă presiune. Lasă. Că dacă se desfăcea momentul ăla, exploda în fața noastră. Am ridicat filtrul ăla de sus. Mai late, A explodat efectiv, că a explodat capacul ăla și a sărit în aer. Pentru steak nu fac paste, frate. Oala se deschide încet, se iese presiunea. Nu smulgi capacul, păi explodează aia toată. Ne-ar fi opărit pe toți și toți aia care eram cu fața, eram probabil super afectați și ăia cu spatele la fel. Oprește focul. Hai, spune. Lasă-l! Ferească Dumnezeu! Adică trebuie să te uiți peste tot. Când